Bună, dragii mei! Astăzi o să pregătim lasagna bolognese, mâncarea preferată a copiilor mei. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru sosul bolognese avem nevoie de 500 de grame de suc de roșii de passata, 3 roșii mari de grădină, 1 litru de supă de carne sau de apă dacă nu aveți, 500 de grame de carne tocată de vită, 500 de grame de carne tocată de porc, 2 cepe mari, 2 morcovi, 2 tije de apio, 5 dinți de usturoi, 150 de ml de vin alb, 2 linguri de untură sau 50 de ml de ulei plus o lingură de unt și sare și piper proaspăt măcinat după gust. Pentru sosul beșamel avem nevoie de 1 litru de lapte călduț, 100 de grame de făină, 100 de grame de unt cu 82% grăsime, o jumătate de linguriță de sare, un sfert de linguriță de piper alb măcinat, puțină nucșoară răzuită și opțional 50 de grame de parmezan răzuit. În plus mai avem nevoie de aproximativ 100 de ml de lapte călduț pe care îl vom folosi pentru a subția sosul beșamel. Pentru a monta lasagna avem nevoie de 500 de grame de foi de lasagna uscate care nu necesită fierbere, 50 de grame de parmezan ras fin și 100 de grame de mozzarella. Pentru început vom pregăti sosul bolognese. Tocăm în cubulețe mici toate legumele și le punem într-o farfurioară. Într-o cratiță încăpătoare punem untura la încins și adăugăm legumele tocate mărunt și puțină sare. Dacă nu doriți să folosiți untură, o puteți înlocui cu ulei și unt. Amestecăm și lăsăm legumele la foc mic până când se vor înmuia. După ce s-au călit legumele, adăugăm carnea tocată de vită și de porc și amestecăm continuu, spărgând cocoloașele cu o lingură de lemn. Lăsăm carnea să se prăjească puțin, iar când și-a schimbat culoarea și a început să se albească, adăugăm vinul alb și mărim flacăra ca să se evapore alcoolul. Adăugăm 3 roșii de grădină date prin răzătoare, sucul de roșii, passata. Adăugăm o parte din cantitatea de supă de carne sau de apă dacă nu aveți supă, iar restul o vom adăuga treptat când va începe să scadă. Condimentăm cu sare și piper, dar nu exagerăm, e de preferat să punem la final. Dacă folosiți supă de carne, trebuie să aveți în vedere că deja conține sare. Acoperim cu un capac și lăsăm sosul să fiarbă la foc mic, amestecând în el din când în când. Când a scăzut suficient, adăugăm și restul de supă sau apă. După aproximativ 2 ore, sosul este gata. Gustăm puțin din el și dacă mai este nevoie, mai adăugăm puțină sare sau puțin piper. Dăm sosul bolognese deoparte și trecem la prepararea sosului beșamel. Punem laptele la încălzit și adăugăm sarea și piperul alb. Înainte să dea laptele în clocot, îl vom da deoparte. Punem o crăticioară încăpătoare la foc mic și topim untul. Adăugăm făina în ploaie și amestecăm continuu cu untel în formă de pară până când se va găti făina și miroase a plăcintă coaptă, aproximativ 1 minut-2. Când s-a încorporat untul în făină, adăugăm laptele călduț puțin câte puțin și amestecăm continuu ca să nu se lipească și să capete un miros de afumat. Când s-a îngroșat suficient și are consistența unei smântâni mai subțiri, adăugăm nucșoara rasă și parmezanul răzuit fin și mai lăsăm la foc mic pentru aproximativ 1 minut. Când avem totul pregătit, trecem la asamblarea lasagniei. Ungem tava cu puțină untură sau unt și punem câteva linguri de sos beșamel.
Eu am folosit o tavă cu dimensiunea de 26 pe 36 cm și adâncime de 7 cm. Întindem bine sosul beșamel și continuăm cu primul rând de foi. Dacă aveți nevoie să decupați foile ca să se așeze frumos în tavă, le puteți hidrata în apă pentru circa 5-10 minute ca să le puteți tăia frumos. Peste foi vom pune câteva linguri din sosul bolonieze și îl întindem uniform. După ce întindem sosul bolonieze, continuăm cu câteva linguri de sos beșamel și nivelăm. Continuăm în modul acesta până când vom termina. Trebuie să avem 5 straturi de foi de lasagna cu sosuri între ele. Ultimul strat de deasupra va fi cu foi de lasagna acoperite cu un strat de sos beșamel care să le hidrateze deasupra. Brânzeturile nu le vom pune acum, ci doar după prima etapă de gătire, ca să se gratineze frumos. Dăm lasagna la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 30 de minute sau treaptă medie la cuptorul pe gaz. După 30 de minute, scoatem lasagna de la cuptor și o presărăm cu mozzarella și parmesan sau cașcavalul preferat. Dăm din nou lasagna la cuptor pentru aproximativ 15 minute sau până când s-a rumenit frumos. Când este gata, scoatem lasagna de la cuptor și o lăsăm să se răcorească pentru aproximativ 15 minute. Tăiem lasagna în bucățele potrivite și o putem servi. Opțional, o presărăm cu parmezan răzuit. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!